Zisa Domnul către ucenicii săi, păziți-vă de oameni, pentru că ei vor pune mâinile pe voi și vă vor prigoni, dându-vă prinși în sinagogi și în temnițe și vă vor duce la împărați și la dregători, din pricina numelui meu. Și se va întâmpla să mărturisiți, spuneți deci în inimile voastre, să nu vă gândiți de mai înainte ce veți răspunde, căci eu vă voi da gură și înțelepciune, căreia nu vor putea răspunde nici sta împotrivă toți potrivnicii voștri. Și veți fi dați și de părinți, și de frați, și de rudeni, și de prieteni, și unii dintre voi vor fi dați la moarte, și veți fi urâți de toți oamenii din pricina numelui meu, dar niciun păr din capul vostru nu va pieri. Prin răbdarea voastră vă veți păstra sufletele voastre. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Iubiți credincioși, dacă vă amintiți frățiile voastre, la începutul postului nașterii Domnului nostru Iisus Hristos, vă spuneam despre momentul pe care l-a avut Moise când s-a apropiat cu poporul de muntele Sinai. Momentul în care el s-a pregătit ca să primească tablele legii, să primească legea lui Dumnezeu. Spuneam că urmează 40 de zile de post, pentru că numărul acesta 40 este un număr al desăvârșirii în cele create, pământ, apă, aer și foc, ori 10. Și de 40 de zile a postit și Moise când s-a pregătit să se apropie de muntele Sinai. Acolo era însuțit de popor. Poporul care ieșise din lumea păcatului, care ieșise din lumea lui Faraon, poporul care ieșise din cercul acela strâmt al monotoniei, în care în continuu se întorceau cu mintea de dimineața și până seara în pământ, făceau cărămizi. Cărămizile acelea care aveau aceeași formă, erau din același lut și paie, ele au luat tot timpul din pământ, erau tot timpul cu privirea în pământ, iar cu acele cărămizi Faraon făcea cetăți care să-i împileze și mai tare pe israeliteni. De aceea, vă aminteam de icoana în care în acel cerc strâmt nu mai era nimic nou sub soare, totul era într-o rigiditate, într-o monotonie și într-o moarte sufletească și trupească. Dar în acea lucrare a intervenit Bunul Dumnezeu prin alesul său Moise și i-a scos, iubiți credincioși, din deznădejde, i-a scos din închisoare și i-a dus către țara făgăduinței. Țara făgăduinței unde curgea miere și lapte, unde era chipul împărăției, țara făgăduinței, unde era tărâmul libertății, dar au trebuit să treacă prin ispitirea din pustie. Știți? Și v-am amintit de atâtea ori. V-am prezentat acest cadru ca să ajungem în punctul în care Moise trebuia să se apropie de munte. Și a spus bătrânilor, rămâneți voi mai la distanță. A spus poporului, rămâneți și mai la distanță. A urcat el pe munte și s-a descălțat de sandalele de piele, adică s-a deslipit de cele ale pământului. Și 40 de zile de rugăciune și post a stat acolo ca să primească legea lui Dumnezeu, să primească vederea cum trebuie să facă el cortul mărturiei, să primească cuvântul divin prin care poporul să intre în rânduială și în ascultare de Dumnezeu. Deci să primească o lege, iubiți credincioși, pentru această lege, ce-i drept de la Dumnezeu, dar lege care spunea să nu, lege care nu mântuia, lege care doar conștientiza poporul de păcate, lege care tocmai arăta poporului că nu poate să facă nimic prin el însuși ca să ajungă în împărăție, lege care tot îl ținea pe om în starea aceasta de închisoare și de strânturare a pământului. Pentru o lege a postit 40 de zile și 40 de nopți, dar când s-a coborât cu tablele legii de pe munte, a văzut poporul că dansa în jurul unui vițel de aur, avându-l în mijloc pe prorocul Aron, pe fratele său,
un lider spiritual ca și Moise și aceștia cu toții se veseleau, mâncau, beau, dansau în jurul unui vițel de aur construit tocmai din podoabele lor, salbele lor, cerceilor, brățările lor, lanțurile lor de aur și toate celelalte. Și v-am explicat că acestea reprezintă puterile sufletești și trupești ale omului. Partea duhovnicească, partea rațională, partea vitală, partea rațională, partea emoțională, toate acestea reprezentau salbele, brățările, cerceii. Au făcut din aceste puteri idoli și dansau în jurul idolilor. S-a coborât Moise, s-a cutremurat, s-a mâniat, s-a mâhnit, s-a scârbit, s-a întristat, a trântit tablele legii, biscălicioși, le-a spart. De ce? Pentru că poporul acela care a fost scos din robie, care a fost plimbat și purtat inițiatic atâția ani de zile prin pustiu, care s-a apropiat de muntele care fumega, unde tuna și fulgera, unde se auzeau trâmbițe, unde era un zgomot puternic de acel munte al Sinaiului, un munte sfânt pentru lucrarea care s-a săvârșit în el, poporul într-o clipeală a uitat de tot, într-o clipeală a ignorat tot, într-o clipeală s-a întors la plăcerea lui de a se bucura trupește, de a trăi trupește, de a se veseli pământește, de a dansa în jurul idolilor, să zică ăsta este Dumnezeul nostru. Este un Dumnezeu simplu pe care noi îl stăpânim și îl controlăm și îl verificăm și îl înțelegem cum vrem noi. Era un efort ceea ce le cerea Moise. Era un efort să se ridice la nivelul muntelui, de la nivelul pustiei. Era efortul să-și înalțe mintea de la cărămizii lui Faraon și la Lut către vârf, către vârful muntelui. Era un efort și o nevoință ca ei să se lepede de toate ale lor și să primească un cuvânt de la Dumnezeu pe care să-l asculte cu strășnicie. Iubiți credincioși, mare mâhnire a fost pe capul Moise, s-a dus încă o dată în munte, s-a mai rugat, a postit, ca să aducă în mijlocul poporului tablele legii, legea lui Dumnezeu. Dar, repet, legea aceea nu mântuia. Vă spun lucrurile acestea că 40 de zile am postit și noi. De 40 de zile ne îndepărtăm în continuu de cele ale Pământului. Cât putem fiecare dintre noi prin post, prin rugăciune, prin umilință, prin spovedanie și prin smerenie. Prin slujbele bisericii, prin citirea Sfintelor Scripturii și prin toate cele care le facem noi. De 40 de zile ne-am străduit să ne apropiem nu de un munte, iubiți credincioși, ci de peștera din Betleem. Peștera unde totul era simplu, totul era cald, totul era afectuos, totul era înconjurat de slavă și de lumină dumnezeiască. Unde nu erau cutremure, trâmbițe și toate cele ale muntelui Sinai, ci era un bătrân, o fecioară nevinovată, și un prunc plăpând și dumnezeiesc care s-a născut de la Duhul Sfânt și din fecioară. Ne apropiem de acel moment care este de mii și mii de ori mai important, mai puternic și mai slăvit și mai duhovnicesc și mai înălțător decât muntele Sinai, decât tablele legii. Aveți grijă! Aveți grijă că de duminică, de ieri și până la Marea Sărbătoare a nașterii Domnului nostru Iisus Hristos, în fiecare an, fiecare dintre noi, la nivelul nostru, ne facem din cele ale noastre idoli. Uităm de table, adică uităm de prunc, uităm de munte, adică uităm de peșteră, uităm de cel care a dat tablele legii, adică uităm de Dumnezeu Tatăl, de Duhul Sfânt și de Dumnezeu Fiul, care au venit în întâmpinarea firii omenești și noi facem idol din brad, din Moș Crăciun, facem idol din bunătăți, din îmbuibarea pântecelui, idol din propria noastră voință, din propria noastră părere, din propria noastră proiecție despre cum ar trebui să fie aceste sărbători ca să fim noi fericiți, trupește și omenește pe pământ. Facem idol din toate acestea, începe efervescența și
nebunia cumpărăturilor, bine că s-au mai potolit un pic oamenii din cauza acestor vremuri tulburi și fiecare în casa lui încearcă să sărbătorească, dar tot trupește. Și dacă sărbătorim, tot trupește. Dacă Moise s-a mâhnit, s-a mâniat, ce să zică Maica Domnului când a născut un prunc dumnezeiesc pentru noi și noi nu înțelegem? Ce să ne zică nouă Iosif, dreptul, care s-a logodit cu Maica Domnului tocmai ca să protejeze pruncul Iisus, să ajungă pruncul să crească, să se nască, să crească, să ne mântuiască prin cruce, înviere, înălțare și trimiterea Duhului Sfânt în lume? Ce să zică îngerii care au cântat slavă în cei de sus cu Dumnezeu pe pământ pace? Dar magii aceia care au mers 3 ani de zile, care au mers 2 ani de zile să ajungă la peștera din Betleem și au făcut efortul și au riscat multe. Dar păstorii care în simplitatea lor au venit să vadă pe pruncul Iisus și au văzut îngeri cântând colind de slavă pentru cei de sus Dumnezeu. Ce să zică toți aceștia care sunt vii? Ce să zică Hristos, Domnul pruncul? Când noi, după 40 de zile de efort duhovnicesc, într-o secundă ne ducem cu mintea în jurul bunătăților lumești trecătoare și apare ce? Apare mânia, apare osteneala fizică, când este o dintre ascultul perfect fizic, apare întristarea, apare nemulțumirea, apare cearta, apare contradicția dintre unii și alții și te trezești că în 2-3 zile că nu o să vină Crăciunul, ești trist, ești obosit, ești abătut, n-au ieșit lucrurile așa cum ai vrut și te duci la sărbătoarea nașterii Domnului nostru Iisus Hristos și spui: nu mă pot împărtăși, câte păcate mi-a mai făcut eu săptămâna asta. Unde să mai găsesc eu duhovnicul să mă spovedească că în ultimele 3 zile am făcut mai mult decât am făcut tot postul? Cum să mă mai apropii eu în felul acesta de Hristos Euharistic? De aceea vă îndemnăm la trezvie, vă îndemnăm la iubire, vă îndemnăm la iertare, vă iertăm să aveți bună voință unii cu alții, pentru că îngerii au spus clar: slavă cei de sus Dumnezeu, pe pământ pace și între oameni bună voință. Nu mai există bună voință aceasta. Nu mai avem atenția față de celălalt, să nu-l rănim, să nu-l obosim, să nu-l întristăm, să nu-l mâhnim prin felul cum ne comportăm, cum vorbim, cum stăm în prezența Lui. Nu mai avem starea aceasta de tihnă și de bucurie și de pace care ar trebui să ne odihnească întâi pe noi și apoi să-L bucure pe Cel de lângă noi și să facem din inimile noastre și din starea noastră și din casa noastră peștera din Betleem să primească pruncul Iisus. Dar unde să vină pruncul Iisus în niște case care sunt pline de tensiune văzută și nevăzută? Unde să vină pruncul Iisus în niște inimi care sunt învolburate de poftă și de mânie? Unde să vină pruncul Iisus în niște oameni care nu au tihna și liniștea și isihia minimă necesară pentru că se numesc creștini ortodoxi, iubitori de Dumnezeu? Vorbește aici în Scriptură și n-am trebuit. Zisa Domnul către ucenicii săi: păziți-vă de oameni, pentru că ei vă vor pune în mâinile pe voi și vă vor prigoni, dându-vă prinși în sinagogi și în temnițe. Iubiți credincioși, este vorba de o prigoană exterioară, de tăierea capului, a mâinii, și cum era în timpul prigoanelor. Dar înainte de prigoana exterioară, există prigoana interioară. Noi ne prigonim pe noi, fiecare în interiorul ființei lui. Noi ne prigonim unii pe alții, fiecare în casa lui. Noi ne rănim unii pe alții și suntem într-o junghiere continuă. Și în această stare, noi luăm fațada de creștini ortodoxi și pozăm că suntem evlavioși, binefăcuți Domnului și facem din toate ritualurile noastre exagerate un idol. Un idol, iubiți credincioși, care îl alungă pe Dumnezeu, care vrea să vină la noi. De aceea, nu lungim cuvântul. Săptămâna aceasta vă îndemnăm să fiți înțelepți. Vă îndemnăm să vă pregătiți. 3 zile de pocăință sunt de ajuns
Pentru că a întrebat un pusnic: Părinte, pentru păcatele care le am eu, este mult un an de pocăință, e mult? Este mult o lună de pocăință, este de ajuns? E foarte mult și o lună. Părinte, dacă fac o săptămână de nevoințe puternice, mă iartă Dumnezeu? E mult și o săptămână. Dar dacă în 3 zile mă căiesc și mă căiesc, mă iartă Dumnezeu? Te iartă Dumnezeu. 3 zile este de ajuns pentru pocăință. Dar să știi că dacă va fi omul conștient și cu inima smerită, va fi de ajuns ca să ajungă omul la iertare și la pocăință de dimineața și până seara. De aceea, luni, marți, miercuri și joi, câte zile mai sunt, folosiți aceste zile pentru pregătirea casei și a vieții și a familiei, pentru că fiecare trebuie să aibă bunătăți pe masa lui. Dar odată cu lucrul acesta exterior, să aveți și o lucrare interioară de dimineața și până seara, de conștientizarea păcatelor, de căința păcatelor în fața lui Dumnezeu în fiecare zi, de punerea nădejdii în mila și iubirea de oameni al Dumnezeu. Și dacă nu aveți păcate grele și dacă nu aveți oprire de la duhovnic să nu vă împărtășiți, împregătiți-vă în aceste zile pentru a vă împărtăși în prima zi de Crăciun, în a doua zi de Crăciun, în a treia zi de la nașterea Domnului nostru Iisus Hristos, până la bobotează și în continuu în fiecare liturghie, smeriți-vă, căiți-vă și împărtășiți-vă. Amin.